Bună, dragii mei, și bine ați venit la Ane! Am să purific locul unde voi etala cele 12 zodii cu energia pe ce se va întâmpla mâine. Pentru fiecare zodie în parte voi scoate 3 cărți și voi purifica acum acest loc. Este pentru deconectarea tuturor energiilor negative, ca să mă conectez numai cu energia zodilor, cele 12 zodii, să mă conectez cu voi. Este un bețișor de salvie care pur și simplu îl puteți utiliza și pentru purificarea energiilor negative din casa voastră, pentru protejare, pentru protecție, pentru răutățile din jurul vostru, invidia dușmanilor. Bun, am să pun acest pețișor deoparte ca să ardă. Și acum, haideți să luăm cărțile. Deci, energia berbecului pentru mâine. Energia berbecului pentru mâine. Ce se va întâmpla mâine, pe data de 10 noiembrie? Dacă am spus bine, nu știu. Ce se va întâmpla mâine, pe data de 10 noiembrie? Dragii mei berbeci, că avea venit pofta de viață. Unii aveți un nou început. Un nou început cu bucurie. Poate să fie un nou început cu o zodie de foc, ca și dumneavoastră, clar, cum ar fi berbec, săgetător sau leu. Încă sunteți în decizii, vă gândiți că ați stat într-o relație foarte mult timp și chiar văd că sunteți despărțiți de această persoană, fie bărbat, fie femeie, și vreau să vă spun că ați investit prea mult timp și tot ați așteptat să se întâmple ca și cum să se întoarcă fostul, dar din păcate vi-ați dat seama că timpul vostru este mult mai prețios de a rămâne în așteptare. Dragii mei berbeci, ați cam început să vă vindecați și mâine, cel mai sigur mâine, pentru că este energia de mâine, vă treziți cu energia vreau un nou început, vreau o nouă iubire în viața mea. Pur și simplu vă vine pofta de viață, vă vine cheful de viață. Dacă a rezonat cu cineva dintre voi, vă rog frumos să-mi lăsați comentariu. Dacă doriți o etalare personalizată, același lucru. Numărul meu de telefon este în descriere. Da. Și tot mâine, dragii mei berbeci, mâine veți avea de făcut o alegere sau ca și cum ați fi stat într-o relație
de amantă sau de amant în care vă dați seama că nu s-a meritat. Ați pierdut foarte mult timp și vă gândiți la pur și simplu o nouă viață, un nou început, pentru că Cartea Soarelui este un nou început, este pofta de viață. Chiar și pe parte financiară simt că veți avea foarte mare noroc. Deci ceva mâine vi se va aproba, fie un credit, fie așteptați să deschideți o afacere, aveți o achiziție de casă, un nou loc de muncă. Mâine veți avea vești foarte pozitive. Bun, haideți să trecem acum cu zodia Taur. Haide, dragii mei, Taur. Ce se va întâmpla cu energia zodiei de Taur mâine, 10 noiembrie? Unii dintre voi aveți energia procesului de maturizare. Alții sunteți în schimbări, vă transformați, vă dați seama că persoana cu care dumneavoastră nu ați fost este falsă. Exact, încă o dată. Vă dați seama că prietenii pe care dumneavoastră i-ați vizitat sunt falși. Sunteți într-un proces de maturizare, încă mai aveți copilul ăla din voi. Clar, toți suntem copii și vom fi copii până când majoritatea dintre noi ne vom maturiza. Adică se vor maturiza. Mâine veți afla de foarte multe secrete, veți afla de foarte multe falsități, de relații vicleane. Veți afla că persoana care este lângă dumneavoastră, sunteți în plină transformare, vă veți deschide pur și simplu ochii. Văd o transformare și pe plan profesional. Are de-a face cu un proiect. Deci veți avea succes, veți avansa în proiectul în care dumneavoastră vi l-ați propus sau este vorba despre o afacere. Alții dintre voi chiar s-ar putea să fiți bucuroși pentru nașterea unui copil sau să aflați pur și simplu că sunteți însărcinată. Alții la locul de muncă mâine vă veți da seama că aveți acolo o persoană care vă caută tot timpul nod în papură, deci nu vă lasă ca și cum să avansați, stă tot timpul în spatele dumneavoastră, poate să fie un șef, poate să fie o șefă care tot timpul vă controlează, vă ține umbra, dacă faceți corect, dacă nu faceți corect. Mâine pentru voi pur și simplu se va lua o decizie, pentru că sunteți în proces de transformare, pur și simplu vă transformați. Bun, cu cei care au rezonat, vă rog să-mi lăsați comentarii, că mă bucură foarte mult comentariile voastre. Vă mulțumesc că îmi sunteți alături. Pentru etalare personală mă puteți contacta la numărul de telefon care l-am lăsat în descriere. Vă pup și haideți să trecem la zodia Gemeni. Aici e vorba despre o mante, aici este vorba despre descoperire, despre un secret. Mamă, ce cu Gemeni?
Va trebui să iau cele 4 cărți pentru că asta a vrut să iasă. Pentru voi, dragii mei pentru voi, dragii mei gemeni, mă scuzați, pentru voi, dragii mei gemeni, pentru mâine văd o energie de abundență financiară, adică văd un noroc, o împlinire sufletească, un nou început. O luați pur și simplu pe drumuri diferite. Începeți să înfloriți ca și cum lăsați fiamant în urmă și vă decideți că vreți un nou început mâine. Este o energie foarte bună, ceea ce mai văd foarte multe persoane care într-un fel sau altul sunt ghidate. Deci li se arată semne în vise, chiar și când mergeți pe stradă. Că cei care aveți o relație de trio, vi se arată ca și cum să ieșiți din energia asta de trio, pentru că pentru dumneavoastră, fie bărbat, fie femeie, este un nou început. Aveți niște drumuri scurte de făcut mâine. Alții veți părăsi un loc de muncă și veți începe alt loc de muncă. Mâine va fi decizia finală, va fi corespondența, scrisoarea. Bun, haideți să trecem. Vă rog să-mi scrieți cu cei care au rezonat. Haideți să trecem la zodia Rac. 10 noiembrie. Energia de mâine. Zodia Rac. Da, dragii mei raci, unii sunteți suferiți din dragoste. Alții vă dați seama că vine un noroc neașteptat peste voi, care va fi cu foarte mare bucurie. Este ca și cum pentru ceea ce dumneavoastră ați avut răbdare și nopți nedormite, pur și simplu vi se întâmplă o minune, deci nu vă vine să credeți. Alții puteți să plecați într-o străinătate pentru un nou loc de muncă, vă dă un răspuns, nu știu dacă ați apelat la o agenție sau vă dați seama că ați trăit foarte mult timp într-o relație de trio și ați dori ca într-un fel sau altul, exact, alegerea. Ați dori ca într-un fel sau altul să faceți o alegere, pentru că ați crezut că dacă lăsați în urmă ceea ce dumneavoastră ați lăsat, nu a fost mai bine pentru dumneavoastră și acum, într-un fel sau altul, pur și simplu vă dați seama că ați fost pur și simplu prinși. Persoana cu care dumneavoastră ați fost sau actual sunteți, e o legătură de trio aici. Este numai pe urmele voastre, este ca o umbră în spatele vostru. Orice pas dați înainte, imediat se află. Orice pas vreți să faceți, ea reacționează foarte urât. Aveți insomnii, nopți nedormite, aveți vise premoniale.
Unii nu puteți dormi, sunteți neliniștiți, nu știți ce să faceți, ce alegere să faceți, ce e mai bine pentru dumneavoastră. Iar alții, în sfârșit, va ieși soarele pe strada dumneavoastră și veți avea o vizită neașteptată sau veți întâlni pe cineva mâine cu care dumneavoastră nu ați mai comunicat de foarte mult timp. La unii dintre voi poate chiar să aibă de-a face cu un copil pentru că sau o persoană din trecutul dumneavoastră, vreți să contactați o persoană din trecutul dumneavoastră pentru că este aici un act. Alții mâine aveți niște probleme cu o justiție, un act juridic. Un ofițer, un polițist, un... Bun. Cu cei care au rezonat, vă rog să-mi lăsați în comentarii. Și pentru etalare generală mă puteți contacta la numărul care l-am lăsat în descriere. Vă pup și haideți să trecem cu zodia Leu. A, nu, mă scuzați. Leu sau Fecioară? Leu, da, zodia Leu. Dragii mei lei, voi sunteți plini de pasiune. Mâine veți fi foarte romantici. Alții veți fi în ceartă, alții aveți un noroc neașteptat. Așa, ca... Na, deci am scos eu 4, nu știu. Egal, exact, un nou început. Poate să fie chiar mâine că vă întâlniți cu o persoană din trecutul dumneavoastră. Și să fie cu noroc. Alții pur și simplu aveți o compatibilitate sexuală cu cineva. Cu cineva cu care dumneavoastră momentan sunteți în ceartă, deci non-comunicare. Deci v-ați despărțit de această persoană, într-un fel sau altul, pur și simplu vreți să o contactați, dar o contactați pentru că aveți o pasiune foarte mare față de această persoană. Sau alții din trecutul dumneavoastră revin înapoi în viața dumneavoastră și pur și simplu vă contactează, dar să știți că vă contactează din păcate numai pe parte carnală, pentru că mie așa îmi place să folosesc acest cuvânt. Alții așteptați un credit bancar, așteptați să se rezolve ceva, așteptați să vă plătiți ceva. Dar să știți că mai durează, deci încă trebuie să mai aveți un pic de răbdare. Este cartea soarelui, o vedeți și aici, dar mai durează, mai este un pic de răbdare, trebuie să mai aveți un pic de răbdare. Totul vine la momentul potrivit, nu când batem noi din picioare sau din palme, pentru că totul vine când trebuie să vină, când e menit, când... Alții mâine veți avea o ceartă foarte mare la un loc de muncă, aveți foarte mare grijă, fiți un pic mai observați, mai precauți, nu... Și dacă această persoană reacționează agresiv față de dumneavoastră, încercați să aplanați situația, nu vă băgați în ceartă, încercați să-i dați așa un pic cu ignor, pentru că ignoranța și diferența doare cel mai tare. Alții aveți bucurii, împliniri, chiar vă duceți la o zi onomastică, cumpărați un buchet de flori. Pe alții vă simt că pur și simplu mergeți la o plimbare, chiar cu un cățel.
vă conectați cu natura. Deci este o zi, o energie favorabilă. Bun, cu cei care au rezonat, vă rog frumos să-mi lăsați mesaj în descriere. Și pentru etalare personală mă puteți contacta la numărul de telefon care l-am lăsat în descriere. Haideți să vedem acum pentru Zodia Fecioară. Mâine aveți de gând să faceți o călătorie, dragii mei, Fecioară. Deci nici mă lasă să bat că... Vi-am spus că mâine aveți de gând să faceți o călătorie, dragii mei, Fecioară? Sau cineva vine dintr-o călătorie către dumneavoastră cu cei cu care pur și simplu ați avut o durere, o despărțire, alții simt că vă schimbați locurile de muncă și veți pleca în călătorie pentru un alt loc de muncă. Alții, dragii mei, aveți mare grijă, fiți un pic mai precauți pentru mâine cei care pleacă în călătorie, mai încercați să vă odihniți mai mult înainte de a pleca. Și simt foarte mult că această călătorie are de a face cu o zodie de apă. Chiar pământ sau aer. Nu plecați nervoși la drum. Încercați să vă liniștiți, încercați să vă odihniți un pic mai mult, să fiți apți de conduși. Pentru că nu-mi place ceea ce văd aici. Și pentru chestia asta am să mai scot o carte. Da. Dragii mei, Fecioară, cei care plecați în călătorie, aveți mare grijă cum reacționați, pentru că înainte de a pleca în călătorie, ca și cum veți afla un secret, veți afla o minciună, se descoperă un adevăr dureros și pur și simplu vă face agitați, vă face impulsiv să, băi, eu trebuie să plec, eu mi-au acum bagajele și plec. Nu e așa, calmați-vă, aplanați situația. Gândiți-vă de 2 ori înainte de a pleca în această călătorie. Pe alții văd că semnează mâine un contract de muncă. Alții pleacă în concediu, la o mare. Îmi spune ceva de Turcia, Spania. Alții dintre voi, vă rog frumos, aveți foarte mare la mici accidente, cum ar fi o tăietură la deget, o luxație la picior, o întorsătură la picior. Aveți mare grijă cum traversați strada, la semafoare mai ales, pentru că văd foarte multă aglomerație, văd un pericol. Da, am să mă opresc aici. Pentru cei cu care rezonează, vă rog frumos să-mi lăsați comentarii, iar cei care doriți o etalare personală, vă rog să mă contactați la numărul care l-am lăsat în descriere. Bun, haideți să începem. Haideți să trecem, dragii mei, la... Da, am rămas așa un pic bulversată la Zodia Balanță. Unde, dragii mei, Balanță? Ce vă rezervă ziua de mâine? Fidelitate, vă dați seama că relația în care dumneavoastră ați fost și au fost mici dispute, să zic așa, vă dați seama că nu vi-ați pierdut timpul degeaba, că e totul cu succes.
armonie, alții văd că vă cumpărați un câine, alții văd că veți descoperi mâine un secret, alții are de-a face cu călătoria. Da, ceea ce am spus, mă scuzați, am zis că un secret. Am scos-o și pe asta ca să... Na. Alții văd că aveți de făcut niște alegeri, dragii mei, balanță. Nu știți ce să faceți, să rămâneți la locul de muncă în care dumneavoastră sunteți, să porniți afacerea care vi-ați planificat-o, să dați înapoi, să vă căutați altceva mai benefic, mai bănos, mai profitabil. Alții la locul de muncă, mâine veți auzi pur și simplu, mâine vă veți da seama cam în ce anturaj sunteți la locul de muncă, ce fel de colegi aveți în prejurimea dumneavoastră. Pentru că nu-i totul lapte și miere așa cum credeți sau cum fac ceilalți ca dumneavoastră să credeți. Dragii mei, balanță, voi veți auzi mâine, veți primi un telefon sau o scrisoare că cineva din călătorie, din trecutul dumneavoastră, are energia trecutului, se va întoarce înapoi în viața dumneavoastră și îmi dă o zodie de... simt foarte mult o zodie de aer, așa ca dumneavoastră. Chiar aș mai putea spune chiar și o zodie de foc. Alții veți avea un nou început stabil, alții mergeți cu cățelul mâine la plimbare, sau primiți un cățel, cadou, foarte multă fidelitate, petrecere cu prietenii, încredere deplină. Alții dintre voi pur și simplu veți pleca în călătorie pentru a semna un act de afacere, aveți o afacere în călătorie, trebuie să semnați un act, trebuie să semnați un document. Sau sunteți dintr-o altă religie și vă trebuie pur și simplu un document. Bun, pentru cei cu care rezonează, vă rog frumos să-mi lăsați mesaje în comentarii. Iar pentru etalare personală, dacă doriți, mă puteți contacta la telefonul care l-am lăsat în descriere. Vă pup și numai bine și haideți să trecem la zodia Scorpion. Energia zodiei Scorpion, 10 noiembrie. Energia zodiei Scorpion, 10 noiembrie. Ne, stați aici. Energia zodiei Scorpion, 10 noiembrie. Dragii mei Scorpion, felicitări, binecuvântări, Doamne ajută! Unii mâine vă veți căsători sau veți fi ceruți în logodnă. Alții vă văd un pic așa melancolici, triști, nesiguranță, în singurătate, neliniște sufletească, pur și simplu v-ați îndrăgostit de o persoană care este căsătorită, are de-a face foarte mult cu apa, zodie de apă. Alții veți primi, veți merge la o petrecere, veți primi un buchet de flori, chiar o cerere în logodnă, cum am spus, pe casă, pe familie, fericire, bucurii. Alții văd că mâine veți cumpăra o casă sau cel puțin vreți să începeți proiectul unei căși. La alți Scorpioni văd foarte multă furtună în viață.
chiar și cât de curând, adică nu cât de curând, e vorba despre un deces, pot să zic. Deci, o veste înfricoșătoare, o veste tristă. Veți auzi mâine de decesul cuiva, veți auzi că cineva este în spital, poate să fie chiar și o rudă de familie, chiar o rudă de gradul 2, gradul 3. Alții sărbătoriți mâine ziua unui copil. Alți scorpioni veți deveni creativi. Mâine va fi punctul în care spuneți am pierdut prea mult timp și acum este momentul ca eu să mă ridic și să mă apuc de treabă. De să nu mai las, că ceea ce eu pot face astăzi să nu o mai las pe mâine. Alții mergând în oraș, mergeți în oraș, cumpărați un buchet de flori, faceți soție o surpriză sau aveți de gând să-i faceți o surpriză. Văd foarte multă stabilitate, văd foarte multă aglomerație, o petrecere, o nuntă, o logodnă, simt foarte mult. Cum am zis, mâine veți auzi de decesul cuiva, din păcate. Da, mă întristează să spun chestii de genul ăsta. Alții vă veți îndrăgosti de o persoană care locuiește în același oraș ca și dumneavoastră, are de-a face cu locul dumneavoastră în care v-ați născut, sau vă veți da seama că cineva s-a îndrăgostit de dumneavoastră și într-un fel sau altul vă propune o întâlnire și hai cu mine la un suc și vă aduce un buchet de flori. E